În multe sporturi există o cultură a consumului de alcool după antrenament și competiție, uneori chiar în cantități mari. Consumul excesiv nu este neobișnuit în anumite sporturi, mai ales în sporturile de echipă. De fapt, studiile sugerează că sportivii sunt mai predispuși decât populația generală să bea alcool în exces. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist sportiv și în acest clip vreau să-ți vorbesc despre efectele consumului de alcool imediat după un antrenament sau o competiție. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Acest consum de alcool imediat după efort poate avea un impact asupra procesului de refacere. De asemenea, pot exista efecte indirecte, deoarece băutul înlocuiește adesea mâncarea și odihnea atât de necesare după un antrenament sau după un concurs. Nu mai este pentru nimeni o noutate faptul că refacerea începe imediat după terminarea efortului. Primele ore după efort sunt deosebit de importante pentru refacere, precum și pentru inducerea adaptărilor pe termen lung. Nutriția joacă un rol important în acest proces, ajută la refacerea glicogenului muscular, la rehidratare și poate îmbunătăți sinteza proteinilor, care este de asemenea foarte importantă pentru reparare și adaptare. S-a demonstrat că ingerarea 20-25 de grame de proteine de înaltă calitate la scurt timp după efort, repetate la fiecare 3-4 ore, maximizează răspunsul anabolic la nivelul mușchilor scheletici. Să intrăm în mai multe detalii și să vorbim despre efectul consumului de alcool asupra sintezei glicogenului muscular și a proteinelor. A fost observat faptul că ingestia de alcool afectează rata sintezei glicogenului muscular după efort. Explicația este una simplă: sportivii care preferă să consume alcool nu ajung să-și asigure cantitatea optimă de carbohidrați după efort, ceea ce reduce drastic sinteza glicogenului muscular și hepatic. Se pare că există și un efect direct asupra mecanismului de sintetizare a glicogenului din carbohidrații ingerați, însă deocamdată nu este foarte clar. Au fost de asemenea investigate efectele consumului de alcool asupra sintezei proteinelor. În cadrul unor studii s-a constatat faptul că aportul de alcool a redus sinteza proteinelor musculare după o perioadă de efort. Acest lucru a avut loc chiar dacă împreună cu alcoolul au fost ingerate și proteine. Prin urmare, s-a ajuns la concluzia că ingestia de alcool suprimă răspunsul anabolic la nivelul mușchilor și prin urmare poate afecta refacerea post-efort și adaptarea la antrenament, ceea ce poate avea un efect negativ asupra performanței. Consumul exagerat de alcool și orele de somn prea puține au ca rezultat o reducere a forței musculare, în special la nivelul trenului inferior, la antrenamentul de dimineață. Alte studii au arătat efecte negative asupra funcției cognitive în dimineața următoare și au sugerat un risc crescut de accidentare. Trebuie remarcat faptul că în majoritatea studiilor au fost folosite cantități relativ mari de alcool pentru a simula consumul excesiv. În multe studii s-a utilizat un aport de 1 gram de alcool pe kilogram corp, adică 80 de grame pentru o persoană de 80 de kg. Asta înseamnă 1,5 litri de bere sau 1 litru de vin. Cantitatea aceasta poate fi foarte mult pentru unii sau este doar o încălzire pentru alții. Desigur, rămâne de văzut care sunt efectele consumului modest de alcool, de exemplu o halbă de bere sau un pahar de vin. Efectele sunt probabil mai mici sau poate chiar neglijabile. Rămâne de studiat. Până atunci, sfatul general este clar: dacă ești serios cu privire la performanța sportivă, evită consumul excesiv de alcool.